Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Pentru tine a ieșit prima carte, copilul. La bază avem, uite, un noroc mare cu o întâlnire, da? Poate să fie o întâlnire fizică sau o întâlnire online și în cadrul acestei întâlniri eu văd o discuție foarte interesantă legată de o colaborare sau legată chiar de o relație. Unii dintre voi posibil să fiți într-o perioadă în care se întâmplă lucruri absolut minunate în viața voastră și de asemenea ce văd aici este o surpriză foarte mare legată de ideea de relație, de colaborare, legată de ideea de iubire, de căsnicie. Unii dintre voi cu siguranță aici fie căutați pe cineva, fie a apărut cineva în viața voastră foarte curând sau urmează să apară. Pentru tine avem copilul, deci aici ai un moment în care, uite, te concentrezi foarte mult pe un nou început. Unii poate vă concentrați mult pe copilul vostru, alții poate aveți un proiect important, dar pe de altă parte văd și o perioadă în care pur și simplu te bucuri de noi începuturi, te bucuri de activități noi, te bucuri de oameni noi și poate chiar de o persoană sinceră, da? Unii parcă vă bucurați pur și simplu ca un copil pentru ceva anume. Hai să vedem despre ce este vorba, da? Ce se spune aici exact, despre ce e vorba. Avem regina de bâte, dragilor, și cu marea preotasă, o legătură cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. Poate să fie, bineînțeles, și o perioadă în care ești foarte energic, foarte plin de viață. Poate să fie aici, uite, și niște secrete pe care le afli legate de o femeie importantă, dar ce mai văd aici e faptul că te afli într-o perioadă în care ai o foarte mare speranță în legătură cu viața ta, în legătură cu casa ta, în legătură cu viața privată. Adică și cum tu știi în interiorul tău că ceva se întâmplă, tu știi în interiorul tău că ești pe un drum nou, că ești pe o cale nouă. Poate să fie și o prietenă pe care ți-o faci, da? Mai vreau un mesaj. 10 de monede. Deci poate ceva legat de ideea de casă, de familie, de stabilitate. Dar eu văd aici clar și un sfârșit, da? Ceva ce se schimbă în urma unei curiozități pe care tu o ai. Pentru casa ta avem banii, deci poate aștepți niște bani pentru casă, poate aștepți un pachet important, unii poate vreți să vă cumpărați ceva foarte mare pentru casa voastră, dar în alte cazuri simt eu că e ca și cum așteptați un răspuns aici legat de o moștenire, o sumă de bani, poate să fie pentru alții și o perioadă în care pur și simplu ideea de casă și de familie, toate astea sunt extraordinar de importante. Hai să vedem despre ce este vorba, da? 8 de monede, uite, lucrezi aici la ceva, da? Deci după muncă și răsplată, e ca și cum lucrezi la ceva și îți vin banii sau lucrezi la ceva și te simți foarte împlinit, mulțumit. Alții poate pur și simplu stați într-o perioadă în care aveți o mai mare încredere în voi, în forțele voastre, în ceea ce vă doriți. Dar dacă așteptați un răspuns aici pentru casa voastră, acesta e pozitiv. Uite, parcă e un moment în care te și răsfeți cu ceva anume. Da? Fie îți gătești ceva, fie îți cumperi ceva. Mai vreau un mesaj. 7 de spade pentru casa ta. Deci, nu știu, cineva care vine către tine în secret, cineva care se furișează în casa ta. Mai poate să fie. În curând, bărbatul, în curând cineva care îți dă o veste, da? Poate să fie o persoană importantă de la locul de muncă, poate să fie o persoană importantă din familie sau chiar din viața privată, dar dacă ești bărbat, văd aici că în curând vei primi o veste importantă pentru tine. Uite, e ca o discuție, e ca un sfat pe care îl ceri de la acest om. Hai să vedem, în curând. Wow, avem regele de spade. Împăratul, 10 de spade, o legătură cu zodia berbec. Mai avem aici zodii de aer, gemeni, balanță, vărsător. În curând văd aici o veste de la acest bărbat. Omul ăsta trece printr-un sfârșit. E un sfârșit profund transformator. Sau omul ăsta pur și simplu îți poate da o veste care îți clarifică foarte multe lucruri. Dar eu văd clar aici o conexiune cu un personaj care este extraordinar de sigur pe sine. Omul ăsta știe foarte, foarte bine ce își dorește.
Mai vreau un mesaj. Regina de cupe, o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Deci poate să fie și o discuție aici pe care o ai, fie legată de ideea de sănătate, fie legată de o femeie răbdătoare, iubitoare, blândă. Și avem așa, cavalerul de spade, 5 de bâte. Deci o persoană care are niște probleme, e o persoană foarte agitată, foarte dură. Ce o să te mire? Aoleu, un eveniment neprevăzut. E ca un ghinion pe care cineva l-are, e ceva care se dărâmă, ceva care capătă o altă formă, pur și simplu. Ia să vedem noi despre ce e vorba în viitor. 2 de bâte, deci poate să fie o veste aici surprinzătoare care apare de la drum lung, poate să fie o problemă pe care cineva o are în depărtare, dar pentru alții simt eu aici și faptul că cineva e pus într-o așteptare mai mare. Uite, e că și cum apare o dovadă, apare un nou început, apare o veste pur și simplu eliberatoare. Mai vreau un mesaj. Oh, 5-ul de cupe. Dragilor, aici în viitor văd eu că cineva are niște regrete, da? Cineva își schimbă planurile sau cineva e pus pe pauză. Poate să fie pentru unii, uite, cu 3 de spade și o problemă în dragoste pe care cineva o are. Împărăteasa, o legătură cu zodia Taur, zodia Balanță. Deci, în viitor aici, poate această veste trăsnet are legătură cu o femeie care e la drum lung de tine. Da? Cineva care e la distanță de tine. Mai vreau un mesaj. Iar a ieșit turnul. Turnul și cu judecata. Dragilor, mari surprize aici pe care le aveți de la o femeie. Da? Persoana asta pur și simplu răbufnește. Persoana aceasta pur și simplu reacționează așa într-un mod ciudat sau poate pentru unii e o veste ciudată legată de o instituție cu nume feminin sau e ceva legat de o revoltă a unei persoane. Cineva aici foarte dur. Hai să vedem totuși ce nu știi tu. Tu nu știi ceva legat de un bărbat mai matur, cineva care are niște regrete. E un om aici care e văduv sau poate a pierdut ceva la viața asta. O relație, nu știu, a pierdut un loc de muncă, a pierdut niște bani, e cineva care trăiește cumva prin trecut, cineva care trăiește din amintiri și bărbatul ăsta aici poate pregăti ceva sau poate fi într-o situație ușor complicată. Poate el uneltește toată situația asta. Ia să vedem noi ce nu știi tu. 6 de bâte, 9 de spade. Cineva care e stresat aici în legătură cu victorie. Poate e cineva care e stresat în legătură cu un eveniment, în legătură cu o decizie. Cineva care regretă o anumită putere. Cavalerul de cupe, 8 de bâte. Și uite, ce nu știi tu e că acest om vrea să vină către tine, nu știu, să-ți facă o propunere, o ofertă, o invitație, poate e ceva legat de dragoste, poate pentru alții este ceva important legat de sfera profesională. Deci cineva aici care tot se gândește, da? Fie la o întâlnire pe care ați avut-o sau o discuție, fie omul ăsta pur și simplu aici se gândește foarte serios să vină către tine. Ia să vedem ce e cu omul ăsta, ce nu știi tu. Asul de spade, că omul ăsta a luat o hotărâre. Da? Deci omul ăsta a luat o hotărâre. Și are legătură cu o petrecere, cu un suflet pereche, o întâlnire importantă. Hai să vedem ce zice acest tarot. Ce nu știi tu. Ce nu știi tu e un succes mare, o bucurie mare. Uite, din nou avem soarele, deci e clar vorba aici despre o energie masculină. Sau poate tu nu știi despre succesul pe care îl ai, da? Despre felul în care ceilalți te percep. Uite, e cineva gata să facă un drum, cineva e gata să vină către tine. Poate e vorba de ceva ce ai făcut tu în trecut și poate aștepți răspunsuri din acest punct de vedere. Vreau să vedem ce spune acest oracol. Ce nu știi tu.
ascensiune. Deci exact, tu nu știi despre o creștere. Da? O creștere a ta. E cineva care îți poate propune. Uite, avem percepție și bucurie. Deci cineva care pur și simplu percepe că tu îi aduci liniștea și pacea. Uite, e o persoană care își dorește o nouă întâlnire, își dorește un nou început. Ia să vedem. Ce spune și acest oracol, ce nu știu tu. Avem un șef, un antreprenor, o persoană detașată, o persoană sigură pe ea și avem destin, noroc, șansă, ceva ce așa trebuie să fie. Da? Ce nu știi tu. E un noroc foarte mare pe care îl ai. Fie prin această persoană din familie, fie pentru unii e vorba de un noroc foarte mare pe care îl aveți, printr-un coleg sau printr-o colegă, da? Poate ceva cu nume masculin. Cineva, uite, care și-ar dori o nouă relație. Doar că e cineva, uite, care parcă are un blocaj atunci când ar vrea să te invite undeva sau cineva are un blocaj atunci când discutăm despre faptul că își dorește să te invite undeva sau să discute cu tine sau să fie romantic. Deci omul ăsta are un blocaj aici, uite, în a te întâlni sau în a se apropia de tine. Și poate să fie cineva de la drum. Pe neașteptate, cineva care are o speranță foarte mare sau o speranță care se împlinește. Mai văd aici și o călătorie îndepărtată sau o persoană care îți poate da o veste în legătură cu o hotărâre. Pe neașteptate, uite, avem ermitul și 7 de bâte. Pe neașteptate e că și cum o speranță se împlinește. Văd aici o persoană fie cu marcaj pe fecioară, fie este vorba despre o persoană mai izolată, mai înțeleaptă, mai retrasă. Totuși e cineva care te poate lumina, cineva care te poate ajuta. Pe de altă parte, e cineva care are o speranță foarte mare în tine și asta o să te mire foarte mult. Nouă de bâte, cavalerul de monede. Cineva care se simte obosit, cineva care simte că nu mai poate și uite, parcă îți întinde o mână de ajutor sau îți propune ceva nou din punct de vedere financiar. Uite, 4 de monede, deci e cineva care are nevoie de o siguranță. Ia să vedem noi pe neașteptat ce cu energiile astea. Avem așa un cadou, o surpriză, da? Și avem și o femeie brunetă, o femeie cu părul închis la culoare, o femeie foarte, foarte sigură pe ea. Și avem o regină a întâlnirilor, oportunități, abundență. Poate să fie o oportunitate care ți se oferă. Și uite, avem că e și ceva legat de un bărbat brunet sau un bărbat cu părul închis la culoare. Un bărbat foarte hotărât, văd aici, și avem dragoste, bani. Poate să fie, repet, o propunere, poate profesională. Ce o să te mire în toată povestea asta? O persoană supărată, o persoană mai depresivă, o persoană care are o părere de rău. Ia să vedem noi ce-i cu supărarea asta. Ce o să te mire? Regele de cupe, da, regele de cupe o să te mire, o conexiune pentru unii cu zodii de apă, rac, scorpion sau pești. Posibil să fie vorba despre o persoană matură din punct de vedere emoțional, doar că e o persoană care acționează așa ca un copil. Sau poate avea legătură cu o supărare care ține de un bărbat matur și un bărbat mai tânăr sau o persoană mai tânără. Poate cineva aici care îți spune despre o veste, despre o decizie. Ce o să te mire? Uite, 7 de cupe, 6 de monede.
cineva care promite multe și nu îndeplinește, sau cineva care, sau nu știu, niște așteptări poate pe care le ai tu aici. Deci e clar un om care, nu știu, cheltuie fără să se gândească, e cineva care parcă trăiește în altă lume. E un personaj serios. Însă ce văd eu aici, avem roata norocului și 9 de cupe. Deci posibil ca interacțiunea cu acest om să fie foarte norocoasă pentru tine. Eu văd foarte multe emoții, dar văd și o schimbare. Ia să vedem. Ce o să te mir? O creștere spirituală, deci cineva care conștientizează niște lucruri, doar că e o persoană care se simte așa lipsită de potențial. Este o persoană care se poate afla ușor în depresie, cineva care și-a pierdut speranța și că și cum zice, gata, mă eliberez din chestia asta, că e clar că nu îmi face bine. Ce o să te mire? Avem o altă viață, ceva ce știi, ceva ce ai văzut și avem o regină de gheață. Deci poate ceva legat și de o situație din trecut care se repetă. Să vedem noi. Mai vreau niște cărți aici privind ideea de viitor, că sunt curioasă, că eu cred că de acolo pleacă multe lucruri. Da, aici ce mai văd? Mai văd și pe cineva căruia îi place să dețină controlul, fie în cercul de prieteni, fie în general în viață, e o persoană ușor manipulată și ce avem aici? O relație deschisă, fără angajamente, o nouă iubire, o nouă persoană și o relație serioasă. Posibil aici să fie și ca o cutie a Pandorei care se deschide, da, în sfera unei relații sau pe tot ceea ce ține de colaborare. Uite că avem aici totuși ceva valoros. Să vedem ce zice acest oracol. Oracolul vorbește din nou. Uite, avem perla, da? Deci ceva profund, ceva ascuns, ceva foarte valoros, ceva sensibil. Și avem un lup, da? Un dușmănel, e o persoană mai sensibilă din fire, o persoană care îi place să stea mai mult singură. Iar ultimul mesaj e romantism. Deci poate e cineva care te place, doar că e o persoană care e foarte ascunsă, fie și ascunde banii, fie și ascunde puterea, fie în general este o persoană care te stimează în ascuns, da? Sau care te place în ascuns și uite, omul ăsta îți poate oferi niște vorbe dulci, niște vorbe frumoase sau îți poate face o declarație. Uite, avem o persoană geloasă și niște bârfe, dar și un sfârșit și un nou început. E un bărbat matur, cineva stabil financiar, cineva care își dorește liniște, cineva care își dorește stabilitate. Pentru unii dintre voi, mi se arată că avem aici un ciocan, un sabotaj. Avem așa, un ciocan, cineva care sabotează o situație care se repetă, da? Și un cuțit înfipt în spate. Aici poate să fie și că o situație se repetă privind o trădare a cuiva. Aici avem așa, dragonul zburător, lucruri care ies la lumină și săruturi, dragoste necondiționată. Ei, unii posibil să rămâneți foarte surprinși de faptul că cineva își declară dragostea, fie față de voi, fie aflați ceva despre o persoană importantă din viața voastră care poate să dea puțin lucrurile peste cap. Uite, avem seducție, deci poate cineva care vine din sfera profesională. Da. Hai să vedem ce zice oracolul meu. Avem cifra 8 cu mesajul putere, pasiune, invincibil, te iubesc, deci e cineva care iubește la plus infinit, e o persoană pur și simplu care se simte invincibilă,
Apoi avem acolo cunoștințe noi, ziua de luni cu mesajul noroc mare, iar ultimul mesaj e culoarea albastru cu mesajul conversației. Deci, posibil aici să fie vorba despre o persoană care luptă cu tot sufletul pentru ceva ce iubește și mai mult decât atât are parte de un noroc foarte mare. E ca un privilegiu pe care omul ăsta îl are sau un privilegiu pe care tu îl ai. Mai iau un ultim mesaj. Și avem așa, realizarea dorințelor, elementul apă, iar apoi avem speranță și răsărit. Da, deci e clar aici că pentru tine e ca și cum răsare o lumină, da, e ca și cum se luminează lucrurile. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru prezență, te îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să-ți fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.